casa Domnului. Amin. Știi, Neria, mare nevoie de ajutorul lui Dumnezeu și doresc ca Domnul să-i folosească. Amin. Doresc ca Domnul să depune pasiunea în inima lor pentru lucrarea lui Dumnezeu. Amin. Doresc ca Domnul să ridice tineri care să stea la îndemână lui Dumnezeu. Amin. Doresc ca Domnul să binecuvinteze și chiar copilașii. Binecuvântat să fie Domnul. Pentru că Dumnezeu lucrează și cu oamenii în vârstă, Dumnezeu lucrează și cu mai puțini în vârstă, cu cei la vârsta a doua, Dumnezeu lucrează cu tinerii, Dumnezeu lucrează și cu copilași. Amin. Dumnezeu face ce vrea, binecuvântat să fie numele Domnului. Avem un Dumnezeu care am găsit în Scripturi aici. Spunea Ieremia, Doamne, eu nu sunt decât un copil. David, de asemenea, era un tânăr. Când a intrat Samuel în casa lui Isai, a zis, aceștia sunt toți? Nu, zice, mai e unul, dar ăsta e la câmp cu oile. Cheamă-l aici, nu putem sta la masă până nu vine și el. Și era un adolescent. Îl vedem pe Iosif, de asemenea, un tânăr, plecat de acasă, vândut, și Dumnezeu l-a folosit într-un mod special. Știți ce spune cuvântul Domnului? Și ce... Cât de frumos scrie cuvântul Domnului în Evanghelie, în cuvânt, auzi ce spune. 1 Samuel, capitolul 16, spune așa, versetul 18. Știți istoria aceasta? Saul, împărat, pentru din pricina neascultării față de Dumnezeu, venise un duh rău peste el. Și avea nevoie de un cântăreț, că atunci când va cânta, omul acesta să fie eliberat de duhurile rele. Amin. Amin. Și nu s-a găsit pe nicăieri, numai că unul vine, care era în preajma împăratului, zice, cunosc eu pe cineva. Deci asta este un copil special. Toată biografia lui David o cunoscuse și o cunoște foarte bine. Și auzi ce spune. Unul din slujitori a luat cuvântul și a zis, iată, am văzut pe un fiu al lui Isai, betlemeitul, care știe să cânte. O calitate extraordinară. El este și un om tare și voinic. Auzi ce spune. Războinic, vorbește bine. Vorbește bine. Este frumos la chip și nu s-a oprit aici. Și Domnul este cu el. Amin. Mărit să fie. Cât de frumos să se spună despre tinerii noștri în felul acesta. Binecuvântat să fie numele Domnului. Dragii mei, spune Biblia despre tinerii din Babilon. Au fost aduși, deportați acolo. Chiar dacă erau departe de Ierusalim, departe de familie, departe de învățătură, departe de legea lor, spune Biblia despre Daniel că s-a hotărât să nu se spoce cu bucatele alese ale împăratului. De ce? El dorea ca relația lui să fie în continuare una reală, una puternică, binecuvântat să fie numele Domnului. Și Dumnezeu și-a onorat numele prin Daniel și prin cei trei tineri. Dumnezeu să binecuvinteze și să-și onoreze numele în vremea aceasta, în generația aceasta în care trăim, prin tinerii care îi avem în casa lui Dumnezeu. Dumnezeu să-i binecuvinteze. Vrem să facem această rugăciune specială ca Domnul să folosească tinerii, să folosească Amin. Copiii, să folosească frații și surorile și toți să ne punem la îndemâna lui Dumnezeu. Binecuvântat să fie numele Domnului. Haideți să ne ridicăm.